În viitor, Pământul va fi plin de roboți, iar aceștia îi vor depăși pe oameni ca număr. Predicția îi aparține lui Elon Musk, care a făcut această declarație în cadrul Forumului Economic de la Davos, subliniind rolul tot mai important al inteligenței artificiale și al roboticii în societatea viitoare. Potrivit lui Musk, tehnologia va evolua atât de rapid încât, în curând, fiecare persoană va avea cel puțin un robot umanoid ca asistent, iar producția de astfel de mașini va crește atât de mult încât numărul lor total îl va depăși pe cel al oamenilor pe planetă. Elon Musk a anunțat totodată că Tesla intenționează să pună în vânzare robotul humanoid Optimus în anul 2027, după ce prototipuri ale acestuia sunt deja testate în fabricile companiei. Roboții sunt văzuți ca un instrument capabil să răspundă la nevoile societății, de la îngrijirea persoanelor în vârstă până la asistență casnică, susține Musk. Totuși, el a atras atenția că această revoluție tehnologică aduce cu sine și riscuri, subliniind necesitatea unui control atent al dezvoltării AI pentru a preveni scenarii negative similare celor din filmele SF. Viziunea lui Musk reflectă optimismul său privind impactul roboților asupra economiei globale și vieții cotidiene, dar și provocările etice și practice pe care le implică tranziția spre o lume dominată de mașini inteligente.